ideea respectivă și în sfârșit noi credem și tragem nădejde că în orașul Turgut va fi o biserică unde s-a petrece slujba în limba română. Deci s-a pus temelia, strângem bani, avem așa un fel de kituri special, se numește cărămida personală și noi toți acum în Rusia strângem bani, vrem să facem, să construim și apelăm și acei de Republica Moldova care vor să ne